Înainte să începem, vreau să vă anunț doar că acest clip este sponsorizat de kitul Baku Brio, kitul pe care îl oferim noi, care conține rezolvări video complete ale subiectelor de BAC, subiecte de pregătire noi din care vă puteți pregăti, memorator de peste 60 de pagini cu toată materia de BAC, plus exerciții și flashcards. Salut și bine v-am găsit la ultimul episod din seria Baku Brio, din cursul Baku Brio. Acesta a fost un curs destul de lung, de aproape 7 ore, în care am parcurs toată materia de info și astăzi vom vorbi despre câteva sfaturi acum la final, pentru ca voi să aveți un Baku Brio, să faceți cât mai bine posibil. Deci acest clip nu o să fie despre materie, ci o să fie despre sfaturi cheie pe care tot felul de chestii pe care le-am aplicat noi, olimpici și așa mai departe, ca să putem să luăm o notă cât mai mare la BAC sau ca să învățăm la info foarte bine și să nu avem stres. Și poate vă ajută aceste sfaturi. V-aș ruga să dați like și subscribe, deoarece ne ajută foarte mult la conținutul nostru. Deci haideți să începem. Ce am reușit noi să facem până acum cu acest curs? Mai întâi am parcurs toată materia de BAC în aproximativ 7 ore. Deci am parcurs 9 capitole, adică am împărțit materia în 9 lecții de câte o oră aproape fiecare, unele un pic mai scurte, dar toate peste jumătate de oră și majoritatea în jur de 50 de minute. Practic am parcurs toată materia de BAC, de la cei mai simpli algoritmi, de la pseudocod și așa mai departe, până la chestii mai avansate, cum ar fi backtracking, grafuri și așa mai departe. Cursul este gratuit, puteți să-l găsiți pe YouTube, în caz că nu l-ați vizionat până acum, deci neapărat să-l vizionați. De asemenea, am rezolvat probleme și grile din anii anteriori. În timpul lecțiilor am luat câteva probleme din anii anteriori și am rezolvat ca și grilă, plus am pus la fiecare lecție o temă, atât cu subiecte de BAC, plus am avut teme din probleme pe care voi să le implementați în C++, ca să vă exersați pentru subiectul al treilea. Deci neapărat rezolvați acolo. Am văzut foarte mulți, aveți în detalii linkurile ca să rezolvați probleme. Ideea e că am văzut foarte mulți dintre voi ați rezolvat aceste probleme și v-ați descurcat de minune. Dar acum a venit timpul să răspundem la întrebările voastre. Și o să începem cu prima întrebare. Am auzit că BAC-ul la info se dă pe hârtie. Ce presupune acest lucru? Ei bine, aceasta este o întrebare foarte bună. Da, într-adevăr, BAC-ul la info se dă pe hârtie, în ciuda faptului că noi poate am lucrat cel mai mult pe CodeBlocks sau la calculator în general. De ce se dă pe hârtie? Pentru că așa e făcut sistemul. Mulți zic că e învechit, că nu știu ce, și într-adevăr există țări unde se poate da computerizat, însă marea majoritate a țărilor, de fapt, informatica se face pe hârtie, ba chiar și la facultate. O să vedeți acest lucru la unele facultăți, cum ar fi unde sunt și eu, se dă pe hârtie în mare măsură. Ideea e că se dă pe hârtie, adică voi trebuie să scrieți tot codul și totul exact pe o foaie de BAC, cum ați văzut voi, deci presupun că știți cum arată o foaie de BAC, aveți colțul, s-ar putea să se modifice pe viitor, aveți aici ceva de evaluare și voi începeți de aici și după aia începeți pe pagina următoare. Deci exact cum vă imaginați, da? Deci începeți să scrieți aici. Ideea este că, fiind la info, poate pare un pic ciudat, nu puteți să vă testați, evident, programele, dar ideea este că alcătuirea unui program o faceți ca și cum ar fi fost pe calculator sau așa mai departe. Singura diferență este că, de exemplu, ați uitat să declarați o variabilă, va trebui să o înghesuiți cumva mai sus. Nu puteți să dați Enter și să o declarați mai sus. De asta poate recomandat ar fi să începeți pe ciornă să scrieți programele și după aia să le transcrieți rapid pe foaie de examen verificându-le. Dar aveți grijă să vă încadrați în timp. Deci cam asta e, nu e foarte greu. Evident, la grile și subiectul 1 și 2, de fapt, sunt exerciții în care vi se cere un răspuns scurt și atunci acolo oricum nu este vorba de a scrie pe calculator. Deci acolo nu aveți probleme. Subiectul al treilea, într-adevăr, trebuie să-l implementați și să aveți grijă că merge. Eu vă recomand, exact cum ați făcut la pseudocod, de exemplu,
că scriam programul în pseudocod, da? Și după aceea îl verificam, făceam un tabel de valori și ziceam N ce valoare are, X ce valoare are, V să zicem ce valoare are și după aia verificați că se încadrează totul. Similar, vă recomand și aici să vă faceți tabel de valori pentru programele voastre, să vedeți că este corect, dacă aveți timp. Timpul este destul de cum să zic, este suficient, aș zice eu, 3 ore e destul de mult la toate materiile astea, a treia materie de la BAC, dar și ideea este să vi-l gestionați destul de bine. Avem o întrebare mai încolo despre gestionarea timpului. Bun, a doua întrebare, am rezolvat deja toate subiectele din ultimii ani, de unde mă mai pot pregăti? Ei bine, în primul rând avem pe infoas.ro/bac, da? Și infoas.ro/bac. Aici găsiți niște simulări pe care noi le-am pregătit cu rezolvare video complete, tocmai făcute să vă testeze, cum să zic, că rezolvați ca lumea subiectele, vă testează pentru că sunt un pic mai dificile, nu sunt mult mai dificile și sunt niște chestii de finețe uneori la anumite chestii, la unele dintre subiecte. Toate aceste chestii le-am acoperit și în rezolvările video ale subiectelor de BAC care vin. Deci a primit și rezolvare video la fiecare subiect ăsta pe care le-am făcut noi, le-am pregătit noi. Și acolo, dacă vă luați pachetul Kitul BAC cu Brio și aveți acolo acces la toate, o să învățați și câteva chichițe. Unde corectorii, de exemplu, la anumite tipuri de probleme, ce fac corectorii? Cum puteți voi să luați punctaj mai mare? Sunt și tot felul de probleme foarte faine pe care eu vi le recomand. Bun, a treia întrebare. Dacă programul meu este aproape corect, dar de exemplu dacă l-aș băga în CodeBlocks, mi-ar afișa complet altceva, sau dacă dă eroare de compilare, primesc 0 puncte ca pe Info sau pe Binfo sau primesc punctaj parțial cu o greșeală. Deci, ideea este că aici mă gândesc că este vorba de subiectul al treilea, la ce s-a referit persoana care a scris. N-am acum în față să văd cine, dar ideea este că da, într-adevăr, dacă ar fi să rolați programul, ați primi 0 puncte sau eroare de compilare în funcție de ce greșeală aveți, însă la BAC grila de evaluare, să zic așa, e diferită, pentru că nu e un robot care, ca pe site-urile astea sau așa, care să verifice instant programul, ci este o persoană care se uită peste cod și vede dacă este corect. Și atunci, în acest sens, de exemplu, dacă ați uitat un punct și virgulă, există în grila de evaluare, se zice că dacă ai uitat un punct și virgulă odată, nu știu, cred că nu se întâmplă nimic. Dacă ai uitat de mai multe ori, îți cade 0,5, un punct sau așa mai departe. Nu cred că e chiar așa dur, dar sunt niște punctaje acolo. Puteți să uitați în orice barem. Aveți pe Infoas, dacă intrați pe infoas.ro/bac, da, mai scriu o dată, aveți aici și punctajele asociate fiecarei chestii. Și ideea este că voi intrați acolo, vedeți cum îi spune, vedeți grilele și înțelegeți exact cam cum s-ar evalua programul. Poate mai e o chestie, poate, nu știu, ați uitat o acoladă sau așa. La fel, nu se depunctează, de tot, se depunctează un pic. Sau dacă ați uitat să declarați o variabilă sau ați declarat-o cu valoare proastă sau n-ați citit sau afișați, nu știu, un pic ceva altfel, o să vă depuncteze probabil pe grila respectivă de evaluare, adică cât zice acolo. Sau mai sunt, cred că, greșeli diverse, care la fel e o chestie de genul, poate scădea un pic. Dar nu este să vă dea 0 puncte. Deci sper că are sens acest lucru. Bun, următoarea întrebare. Cam cum ar trebui să mă încadrez ca timp la BAC? Cât să stau la fiecare subiect? Asta e o întrebare foarte bună și am zis că vreau să menționez. Deci, ideea este că presupun că știți deja până acum cam cum este structura unui subiect de BAC. Aveți subiectul întâi, care este grilă, da? Și presupune că voi să rezolvați sunt 5 itemi, 5 probleme și pentru fiecare problemă trebuie să scrieți doar răspunsul corect pe foaia de examen. Subiectul al doilea nu este grilă, dar sunt întrebări tot așa cam tip subiectul întâi, poate un pic mai avansate când vine vorba de materie, dar ideea e că este cu răspuns. Deci voi trebuie să scrieți răspunsul sau să completați o secvență de cod sau să ziceți ce afișează o secvență de cod
Sau să, nu știu, să declarați o structură, poate să fie, de exemplu, dacă la subiectul 1 nu se dă backtracking, obicei se dă la subiectul 1, exercițiul 3, se dă backtracking, dacă nu se dă, de exemplu, BAC 2023, nu s-a dat, o să fie la subiectul al doilea categoric backtracking. Similar cu matrice și șiruri de caractere, asta vă mai pun în sens la mare. La toate acestea se dă șir de caractere, structuri, ce mai era? Stați că mi-amintesc. Deci era șir de caractere, structuri, matrice, da? Și backtracking. Și zic aici bete. Și, de exemplu, structură, de exemplu, se poate da aspectul 1 sau 2, șir de caractere se poate da la subiectele 1, 2 sau 3, matrice la fel și backtracking doar la 1 sau 2. Deci cam asta este ideea, da? Și deci cumva o să vă acopere toată materia, doar că ideea e că la subiectul al doilea, dacă se dă, nu e grilă, nu aveți răspunsuri în față, trebuie voi să scrieți și subiectul al treilea, ne mai amintim, trebuie să scriem program complet, în C++ sau în C sau în Pascal, în funcție de cum v-ați înscris voi la BAC. Noi în cursul ăsta am vorbit de C++, se aseamănă foarte mult cu C-ul, dar așa ca fapt divers. Vă zic că trebuie să alcătuiți un program. Bun, subiectul al treilea, eu aș zice că pe departe este cel mai dificil și asta pentru că, în special, foarte mulți nu știu să alcătuiască un program 100% corect sau să se verifice și așa mai departe. Și ideea că n-ar fi problema de asta, ar fi că stresul examenului te poate face să greșești. Și atunci aspectul al treilea este, va zice, cel mai important. Pe aspectul al doilea este, deci aici o să zic plus plus, aici o să zic doar plus și aici o să zic ok, da. Subiectul întâi este ok, a zice eu. Subiectul întâi, dacă voi dați bacul la info și ați ales bacul la info, ar trebui să-l luați în mare măsură, subiectul 1 și 2. Să luați acolo cel puțin 70% din punctaj. Mi se pare că fiecare subiect are 30 de puncte, deci din 60 de puncte plus 10 puncte din oficiu, da? Deci din nota 7, de unde începeți voi, ar trebui să luați undeva să zic, peste 5,5. Adică peste nota 5,50. O grilă, de exemplu, e 0,5. Nu, o grilă e 0,6, cred, da? Și dacă greșiți una, două grile, să sperăm că nu, dar așa, estimativ, trebuie să luați, a zice eu, categoric peste 55 de puncte, 70 de puncte maximul, nu e foarte dificil. Și după aceea, încă 30 de puncte pentru subiectul al treilea. Așa cum să revenim la întrebarea propriu-zisă, cum o încadrați, e bine, eu ce aș recomanda ar fi în felul următor. Subiectul întâi, să stați la el în jur de 20 de minute la început, da? 20 de minute, încercați să luați fiecare item în 4-5 minute, 4-5 min pe exercițiu și vedeți acolo ce se întâmplă. Subiectul al doilea, în schimb, ar trebui să stați acolo în jur de 30 de minute, aș zice eu. Pentru că sunt doar 3 probleme. Hai să zicem 30-35 de minute, cam așa. Zic 35. Pentru că sunt doar 3 probleme. Într-adevăr, primul este de pseudocod, care este mai dificil. Acolo poate stați vreo 15 minute doar la chestia aia, sau 15-20 de minute și pe aia celelalte un pic mai puțin. Poate chiar 25 de minute la pseudocod. Da? O să zic aici 20 min și după aia 5-10 min la celelalte, să zicem. Cam aproximativ, hai 10, să fim 10-15, dar la celelalte două exerciții, 5-10 mă refeream pe exercițiu. Ați înțeles ideea? Cam așa. X1 și X2 și 3, să zic așa, ca să fie mai clar. Și după aia, ultimul subiect, ar trebui să stați în jur de 20 de minute pe problemă, deci în jur de o oră, deci o să zic așa, 60 de minute. Și o să zic 20 min pe problemă. Și ce o să observați voi este că dacă ar fi să însumăm aceste numere, am obține total de o oră și 55 de minute, da? Bun. Asta având în vedere că vă mai luați o mică pauză între timp, să luați o gură de apă, să vă relaxați un picuț, să nu fiți super stresați, dar
restul de oră ar trebui să vă cam verificați. Eu asta vă recomand cel mai mult. Desigur, dacă pică o problemă, să zicem că vă v-ați pregătit pentru un anumit tip de problemă și, nu știu, v-a dat peste cap bacul, ideea e că puteți să vă ajustați aici, să mai stați încă jumătate de oră. Deci aveți timp cu aceste limite, aveți timp foarte mult să vă verificați, să vă mai luați un pic de timp și așa mai departe. Deci eu vă recomand să vă verificați, în sensul în care rezolvați din nou tot subiectul, fără să vă uitați la ce răspunsuri ați scris prima oară și vedeți acolo, dacă aveți același răspuns, cel mai probabil e ok, dacă chiar credeți că ați rezolvat ok. Dacă aveți răspunsuri diferite, luați cele două rezolvări și vedeți unde vă dă diferit. Luați pașii pe rând și vedeți, uite, aici mi-a dat ceva, aici mi-a dat altceva. Și încercați să cântăriți și dacă v-ați blocat, eu zic să puneți o steluță, treceți mai departe și puneți una din variante, dar ideea este să vă verificați. Asta e cel mai important. Deci, cam asta ar fi ideea. Următoarea întrebare. Mulțumesc pentru kitul BAC cu brio, da? Repet, infoas.ro/BAC. Aveți aici o grămadă de resurse de BAC, deci neapărat vă recomand să luați kitul. Toți elevii au fost mulțumiți până acum și vă aștept și pe Instagram arondinfoas.ro pentru tot felul de întrebări, de exemplu dacă nu vă descurcați la anumite chestie, să-mi scrieți acolo, da? Bun. Dacă nu reușesc să-mi amintesc la flashcards, cam cum ar trebui să mă mai pregătesc. Deci pe Infoas cu kitul BAC cu brio, da, aici pe acest link, avem într-adevăr o chestie de flashcards. Este o opțiune foarte tare în care vi se dau niște întrebări și voi trebuie să răspundeți și după aia puteți apăsa să vedeți răspunsul. Sunt multe întrebări de astea. Unele grilă, altele întrebări de teorie și așa mai departe. Ideea este că, să zicem că nu va ieși ceva la, nu știu, grafuri. Revedeți în primul rând lecția din cursul BAC cu brio, că aici avem toată materia, efectiv toată materia de BAC, da? Ori revedeți, înțelegeți exact care ar fi faza, da? Unde ați greșit voi, ce ați uitat exact, după care vă recomand să rezolvați subiecte din anii anteriori fix pe problemele respective sau din subiectele noastre. Asta vă recomand eu neapărat. Ca să dau un exemplu, mă rog, la grafuri, de exemplu, este un pic mai greu, că este o terminologie foarte stufoasă. Sunt foarte mulți termeni pe care trebuie să le țineți. Să țineți cont, de exemplu, diferența între hamiltonian și eulerian. Sau, de exemplu, dintre graf elementar și simplu, că îți pare că e același cuvânt, dar de fapt sunt alte chestii. Unul vorbește despre noduri, altul vorbește despre muchii, da? Și așa mai departe. Deci cam asta ar fi ideea, să luați noțiunea respectivă și să exersați cât de mult posibil. Și să rezolvați cât mai mult din flashcard-urile respective ca să vedeți dacă este totul în regulă. Bun. Cred că asta este ultima întrebare. Există probleme cu grafuri la subiectul 3? Întrebare foarte bună. Nu există probleme cu grafuri sau cu backtracking la subiectul 3. Deci o să zic aici S3 nu conține grafuri sau arbori sau tot ce e în capitolul ăsta, da? Și nu conține, chiar o să fac cu roșu, și nu conține backtracking. Am mai adăugat eu, pentru că am mai fost întrebat în trecut dacă conține. Într-adevăr, poate la școală voi ați implementat în C++ un algoritm cu grafuri sau cu backtracking, de exemplu, nu știu, cu o matrice de adiacență ați implementat-o sau cu o listă sau ceva și ați văzut voi, ați calculat componentele conexe sau ceva. Sau poate ați făcut un backtracking care făcea permutările numerelor de la 1 la n. Sau ați rezolvat că pe infoas.ro sunt foarte multe probleme de acest tip în care voi rezolvați efectiv probleme C++ de acest tip și pentru grafuri și pentru backtracking. Ei bine, la subiectul al treilea, care este singurul subiect în care voi trebuie să implementați un algoritm cap-coadă, neapărat să țineți cont că nu o să pice backtracking. O să pice de obicei, la subiectul 3.1 o să pice funcție, adică un subprogram pe care voi trebuie să-l implementați, de obicei iterativ, adică așa ar trebui să țineți cont că uneori trebuie să returnați, alteori prin parametru să dați răspunsul. Dar o observație, subiectul 3.1, observație mare este că nu scrieți tot programul.
nu tot programul, ci doar subprogramul respectiv. Adică, de exemplu, dacă voi, să zic aici, doar subprogram. Așa. Adică doar funcția pe care voi o implementați și eventual dacă aveți o altă funcție pe care ați declarat-o ajutătoare, să zicem că trebuie să calculați numărul de numere a căror suma cifrelor este K. Da? Poate aveți o funcție auxiliară care calculează suma cifrelor, pe o apelați în cadrul funcției pe care voi trebuie să o implementați. Le scrieți pe ambele, dar nu scrieți include IOStream și toate alea. În schimb neapărat, la 2 și la 3 scrieți tot programul, ca și cum ar fi fost în CodeBlocks. Deci cu include IOStream, cu using namespace, să zic așa, cu int main și cu return 0 și acoladă. Deci tot scrieți, absolut tot. La 2 și la 3 în particular, 2 este de obicei o problemă de matrice sau de șiri de caractere în funcție de ce nu s-a dat la subiectele 1 și 2. Dacă s-a dat șiri de caractere la subiectul 1, să zicem, sau la subiectul 2, atunci, categoric, subiectul 3, 2 o să fie matrice. Că ei vor să acopere toată materia și atunci, dacă o pică la una, nu pică la alta. Mă rog, asta nu include matrice de adiacență. Poate să apară la grafuri, să zice că subiectul 1, exercițiul 5, are o matrice de adiacență, aia nu se pune la matrice, se pune la grafuri, că nu lucrăm cu matrice, ci doar avem acolo un tabel. Și subiectul al treilea este o problemă de eficiență, da? Țineți cont cum se declară, citim din fișier și mai departe. Avem lecții pentru toate aceste lucruri pe InfoAS pe canalul de YouTube. Dați like și subscribe neapărat. Intrați pe canalul de YouTube și o să vedeți acolo, de exemplu, și rezolvări subiecte BAC din anii anteriori. Am făcut BAC 2023, am făcut BAC 2022, cred că și BAC 2021. Aveți acolo și vedeți cum am implementat noi. Și tot așa. Bun, și dacă mai aveți întrebări, vă recomand să lăsați în live chat chiar aici în dreapta sau în comentarii dacă vedeți acest clip mai târziu. Ideea este că sunt aici să vă ajut, o să vă răspund în comentarii probabil sau în privat dacă aveți întrebări. În privat doar dacă aveți kit-ul BAC cu Brio puteți să ne întrebați de oricând și vă vom ajuta. În concluzie, neapărat intrați pe infoas.ro/BAC, aveți acolo kit-ul BAC cu Brio. Cu astea fiind spuse, noi oficial am terminat cursul BAC cu Brio, da, am parcurs toate lecțiile, am oferit și niște sfaturi, am parcurs toată materia de la noua, de la bun început, până la clasa a 11-a, că până acolo se termină materia, plus pseudocod și alte noțiuni. Mă bucur foarte mult că foarte mulți dintre voi ați interacționat, ați intrat în clasă, ați rezolvat probleme din temă, aceste lucruri se reflectă, le vedem și noi și ideea este că mă bucur tare mult că ați fost aici alături. Eu vă urez mult succes la BAC, dar neapărat să faceți cât de bine puteți, să nu vă stresați și să vă relaxați cum ar veni, să luați toată materia ca să o revizuiți, să recapitulați. Aveți aici toată pe InfoAS gratuită, adică n-aveți ce să mai faceți și dacă chiar vreți resurse în plus, infoas.ro/BAC aveți, repet din nou, subiecte din anii anteriori, da, cu rezolvări video, de asemenea subiecte noi de pregătire, da, pe care noi le-am pregătit pentru voi, cu rezolvare video și cu niște explicații, niște chestii faine pe care nu vi le spune nimeni despre cum puteți să luați punctaje în plus memorator. Practic tot ce am vorbit noi în cursul acesta l aveți în format PDF, să vi-l printați, să faceți acolo, să înțelegeți, cu exerciții și așa mai departe și flashcards. Aveți toate aceste lucruri incluse. Elevii sunt foarte mulțumiți de acest kit, așa că chiar vă recomand să îl luați și cam atâta cu această serie. Mulțumesc foarte mult pentru vizionare și noi ne revedem cât mai curând cu programul normal de postare. Da, vă reamintesc să mai dați like și subscribe încă o dată. Mulțumesc și ne vedem data viitoare. Pa, pa!